Ai observat vreodată că există relații în care oamenii se iubesc unul pe celălalt profund și totuși rămân ei înșiși și alte relații în care oamenii se iubesc la fel de intens, dar parcă se dizolvă unul în celălalt? Mă gândesc la asta pentru că recent mi-au venit în minte două povești de iubire extraordinare, ambele din Rusia secolului al XIX-lea, ambele despre femei care purtau același prenume, Ana. Și m-a frapat cât de diferit au iubit cele două, deși intensitatea nu cred că era diferită. Te întreb direct, când iubești pe cineva, simți că te apropii de el sau de ea păstrându-ți conturul? Sau simți că te topești în celălalt până când nu mai știi exact unde te termini tu și unde începe el? Pentru că asta e diferența despre care vreau să vorbim astăzi. Diferența dintre intimitate și fuziune. Intimitatea e când te apropii de cineva și rămâi tu. Fuziunea e când te apropii de cineva și tu dispari. Și paradoxul e că fuziunea se simte uneori ca formă supremă a iubirii. Unor priviri externe le poate părea devotamentul total sau abandonul romantic. Cei din afara cuplului pot fi convinși că așa trebuie să arate dragostea adevărată. Aproape sigur, rar se gândesc că fuziunea distruge tocmai ceea ce pretinde că celebrează. Asta li se întâmplă atât bărbaților, cât și femeilor. Uite, poate ești bărbat și ai avut o relație în care ai simțit cum te-ai pierdut în imaginea pe care ți-ai format-o asupra acelei femei. Cum ea a devenit centrul universului tău și simțeai că fără ea nu mai ai identitate. Sau poate ești femeie și ai simțit cum te topești în nevoile lui, cum alegerile tale dispar una câte una, cum ajungi să nu mai știi ce vrei, pentru că de ani de zile ai mers tot timpul după prioritățile lui. Hai să intrăm direct în poveștile celor două Ane și să descoperim împreună cum a arătat intimitatea și fuziunea prin ochii lor. Ești la A trăi ca și cum ai ști, un podcast care pune alături psihologia de artă, literatură și poezie, pentru a te ajuta să te înțelegi mai bine, mai ales în a doua jumătate a vieții. Astăzi vom pune față în față două femei. Ana Grigorievna Dostoevskaya, soția scriitorului, și Ana Karenina, eroina romanului lui Tolstoi. Și vom încerca să înțelegem ce le-a deosebit, deși amândouă au iubit cu aceeași intensitate. Ana Grigorievna avea 20 de ani când l-a întâlnit pe Fyodor Dostoevski. Tatăl ei citise toate cărțile lui Dostoevski și era admiratorul fervent al scriitorului, iar ea, asemenea. Fiind o fire mai independentă și fiind nevoită să muncească, Ana va absolvi primul curs de stenografie pentru femei deschis în Rusia și va deveni o excelentă stenografă. Un profesor i-a recomandat lui Dostoevski, care avea nevoie disperată de ajutor pentru a-i dicta un roman pe care avea să-l termine în mai puțin de 30 de zile. Prin urmare, avea un termen limită foarte strâns. Dacă nu ar fi respectat acel termen, risca să piardă drepturile asupra tuturor operelor sale viitoare. Ceea ce urmează este extraordinar din punct de vedere psihologic. Ana intră în apartamentul dezordonat al unui geniu ruinat, epileptic, cu 25 de ani mai în vârstă, îndatorat și tocmai ieșit din doliu pierderii primei soții și a fratelui său. Lucrând alături de el, treptat, ea îi descoperă nu doar mintea strălucită despre care știa deja din cărțile lui, dar și sufletul. Relația lor de tip stenografă-scriitor se transformă. Ana face eforturi supraomenești pentru a ține ritmul cu scriitorul, transcriind noaptea ceea ce el îi dicta ziua, pentru ca a doua zi totul să meargă în același flux. Munca ei capătă sens, structură și profunzime, iar Dostoevski găsește în ea un sprijin neașteptat, un sprijin matur. Împreună reușesc să termine romanul Jucătorul.
Da, acesta este titlul romanului și asta este o ironie a sorții, nu-i așa? Pentru că dacă știi povestea vieții lui Dostoevski, îți amintești că romanul despre dependența de jocuri de noroc a fost scris cu ajutorul femeii care avea să-l ajute pe Dostoevski să supraviețuiască propriei dependențe de jocuri de noroc. Ana scrie în memoriile ei că în timpul pauzelor de ceai dintre sesiunile de dictare, Dostoevski îi povestea despre viața sa plină de nenorociri. Și într-o zi ea l-a întrebat: "De ce ți amintești doar vremurile nefericite? Povestește mai degrabă despre cum ai fost fericit." Și el i-a răspuns: "Fericit? Dar n-am avut încă fericire, cel puțin nu genul de fericire despre care am visat dintotdeauna. Încă o aștept." Ce a simțit Ana în momentul acela? Gândește-te, ai 20 de ani, ești la început de drum și în fața ta stă un om de 45 care îți spune că nu a cunoscut încă fericirea. Un om lângă care te simți mai mult tu. Ce ai putea face? Te ridici și pleci? Îți spui, asta e prea mult pentru mine, omul ăsta vine cu prea mult bagaj, cu prea mult întuneric, cu prea multe nevoi pe care eu nu le pot satisface? Sau rămâi ca Ana? Pentru că ea rămâne, deși vede pericolul, în același timp ea simte și altceva dincolo de el. În memoriile publicate în 1925, Ana scrie: "În adevăr, soțul meu și cu mine eram persoane cu construcție complet diferită, cu înclinații diferite, cu vederi complet diferite. Dar am rămas întotdeauna noi înșine, fără să facem ecou unul altuia, fără să ne lingușim reciproc, nici eu încercând să mă amestec în sufletul lui, nici el în al meu." Observă ce spune ea. Am rămas întotdeauna noi înșine. Nu spune noi am devenit una. Nu spune eu m-am topit în el sau el s-a topit în mine. Nu spune ne-am completat, ci am rămas noi înșine. Așa arată intimitatea definită în cel mai simplu mod posibil. Dar să nu credem că Ana a avut un drum lin în această relație de iubire. Departe de asta. În vara lui 1867, la doar câteva luni după nuntă, Ana și Fiodor pleacă în Europa Occidentală. Au puțini bani, dar suficienți pentru câteva luni de călătorie liniștită. După ce se bucură de muzee, de biblioteci și de descoperirea orașelor europene, Berlin, Dresda, Hamburg, ajung și la Baden-Baden, un oraș cu cazinouri celebre, locul unde scriitorul voia să-și demonstreze lui însuși că descoperise o metodă imbatabilă de a câștiga la ruletă. Dostoevski joacă la ruletă, evident într-o febră de necontrolat. Are câștiguri tranzitorii, dar în fapt pierde tot ce aveau. După fiecare nouă partidă, revine la Ana, îi promite că se oprește, îi cere banilor de rezervă, îi pierde și pe aceea. Amanetează diferite lucruri, cerceii ei, cadoul de nuntă și alte bunuri ale cuplului. Încearcă să-ți imaginezi. Ai 20 de ani, ești căsătorită de câteva luni, ești într-o țară străină după luna de miere și soțul tău tocmai a pierdut tot ce aveați, inclusiv cerceii tăi de la nuntă. Descoperi brusc o dimensiune a lui pe care nu o cunoșteai. Ce simți în momentul acela? Ana scrie în memorii: "Ca să fiu dreaptă cu mine, trebuie să spun că nu îi reproșam niciodată soțului meu pierderile de bani. Nu m-am certat niciodată cu el pe această temă și dădeam fără murmur ultimii noștri bani. Dar sufeream până în adâncul sufletului când vedeam cât de îndurerat era Fiodor Mihailovici. Se întorcea de la ruletă palid, epuizat, abia ținându-se pe picioare. Îmi cerea bani, pleca și se întorcea după jumătate de oră și mai supărat.
și așa până pierdea tot ce avea. În curând însă am înțeles că nu este vorba doar de o lipsă de voință, ci de o pasiune pustiitoare, de o stihie împotriva căreia nu pot lupta nici caracterele ferme. Și totuși, în mijlocul acestei dureri, Ana face ceva remarcabil. Ea reușește să separe omul de boala lui. Spune ea o pasiune pustiitoare, o stihie. Ea nu spune un om slab, un om fără caracter, un om care nu mă iubește destul, care nu se implică în relație. Ea vede dependența ca pe o forță care îl posedă, nu ca pe o alegere pe care el o face împotriva ei sau a relației. Aici merită să ne oprim o clipă și să înțelegem mai bine ce a văzut Ana în acea pasiune pustiitoare a soțului ei. Psihologul existențialist Rollo May, cu care sunteți deja familiarizați, a scris despre aceste forțe care ne pot prelua complet, numindu-le forțe daimonice. Termenul vine de la grecii antici, care numeau daimon orice forță interioară care poate prelua controlul întregii persoane. În termenii lui May, sexul, furia, setea de putere, jocurile de noroc, toate sunt exemple de astfel de forțe. Îți amintești, poate, am descoperit împreună daimonul furiei în episodul despre Artemisia și Caravaggio și daimonul puterii în episodul despre protagoniștii din Bătrânul și Marea de Hemingway și Moby Dick de Herman Melville. Iubirea, Erosul, este deci al treilea daimon pe care îl explorăm împreună. Iubirea este poate cel mai ușor de recunoscut daimon dintre toate și asta se reflectă atât de variat în limbajul nostru. Spunem că iubirea ne orbește, că iubim nebunește, ne pierdem capul după cineva. În engleză, când ne îndrăgostim, cădem în iubire, fall in love. În franceză, cădem iarăși, tomber amoureux. Cădem, nu urcăm. Suntem loviți de trăsnet, vrăjiți, bolnavi de dragoste. Observă cum limbajul nostru despre iubire este aproape în totalitate pasiv. Nu urc, nu intru în iubire, nu construiesc iubire, nu aleg iubirea, ci cad. Sunt lovit, sunt orbit, sunt vrăjit, sunt bolnav. E ca și cum înțelepciunea populară a știut dintotdeauna că erosul este o forță care ți se întâmplă, nu ceva care este făcut de tine. Nu este o inițiativă. Întrebarea devine: poți să fii lovit de trăsnet și totuși să rămâi în picioare? Poți să cazi în iubire fără să ajungi în abis? Ana Dostoevskaya pare să fi demonstrat prin comportamentul ei alături de soțul ei un răspuns posibil. Dar înainte de a ne întoarce la ea, te invit să te gândești un pic la tine sau la cei apropiați. Ce faci când partenerul tău face ceva ce te rănește profund, așa cum a pățit Ana când a trecut prin episodul de la Baden-Baden? Există câteva răspunsuri tipice pe care le vedem în terapie, dar și în viață. Primul răspuns posibil este să pleci. Să spui: eu asta nu am acceptat, asta nu este ceea ce am agreat când am intrat în relația asta, nu îmi pot petrece viața alături de un om care mă distruge financiar și emoțional. Al doilea răspuns posibil este să te pierzi încercând să îl salvezi, să intri în rolul de părinte care îl supraveghează, care ascunde banii, care îl controlează, care își investește toată energia încercând să-l schimbe pe el în loc să își trăiască și propria viață. A treia cale, poate mai complicată pe termen lung, este să rămâi, dar să te umpli de resentiment, să continui relația ca un fel de martor acuzator permanent, să nu pleci niciodată, dar în același timp nici să nu îl ierți niciodată. Ana Dostoevskaya nu face nimic din toate acestea, așa cum aflăm din memoriile ei,
Ea, în loc să trateze jocul de noroc al soțului ca pe o trădare personală, ca pe un semn că el nu o iubește destul, că ea nu contează pentru el, înțelege situația dintr-un punct de vedere mai larg. Ea îl vede ca pe o manifestare a unei forțe din el pe care el însuși o urăște și nu reușește să o controleze. Aceeași forță dezlănțuită care alimenta și geniul lui literar, aceeași energie necontenită care îl făcea să scrie toată noaptea când începea să scrie. E o vedere panoramică, nu una subiectivă. Desigur, asta nu înseamnă că ea acceptă comportamentul lui. Nu înseamnă că îi spune, e în regulă, dragule, pierzi ce avem, nu-i nimic. Ana este furioasă, este rănită, își plânge, cercei, amanetați, se simte în nesiguranță. Dar ea reușește ceva extraordinar de rar. Acest lucru de a separa comportamentul de persoană, fără să justifice comportamentul și fără să condamne persoana. Ea își dă seama că patima aceasta este o boală fără leac și că singura salvare este fuga. Poate sună simplu când citim asta în memoriile altcuiva, dar gândește-te cât de greu este de pus în practică. Nu știu, gândește-te la ultima dată când partenerul tău a făcut ceva care te-a rănit profund. Cât de ușor a fost să nu tragi concluzia că el este egal cu acel comportament, că întreaga lui ființă se reduce la greșeala aceea. Și te întreb asta pentru că este aproape un automatism de gândire. Când suntem răniți, avem tendința de a generaliza. Dacă el nu m-a ajutat azi să rezolv ceva, atunci asta devine nu că el azi s-a purtat altfel, ci devine egal cu el nu mă iubește, lui nu-i pasă de mine, pentru el eu nu contez. Adică un eveniment singular devine o caracterizare totală a persoanei. Ana reușește să țină separat comportamentul de om și să spună da, el a făcut toate aceste lucruri și asta e groaznic și trebuie să găsim o soluție, dar el nu este jocul lui de noroc, la fel cum eu nu sunt cele mai proaste decizii ale mele. Și făcea asta încercând să îi insufle speranță, ajutându-l să scrie, impulsionându-l să meargă împreună în plimbări lungi ca să se adune și să se reconecteze, să discute unul cu celălalt, să se simtă unul pe celălalt. Sau să meargă în sala de lectură ca să citească ziarele de limbă rusă și să intre înapoi în contact cu lumea, arătându-i că se poate și altfel, amintindu-i despre alternativele la viața aceea. Ceea ce face Ana este să-l ajute să privească peste situația curent. Dar ceea ce urmează în viața celor doi face ca episodul de la Baden-Baden să pară aproape suportabil. În 1868, la Geneva, Ana naște o fetiță, primul lor copil, pe nume Sonia. La doar 3 luni mai târziu, Sonia moare de o pneumonie fulminantă. Știți bine cât de mare era încă mortalitatea infantilă pe la mijlocul secolului XIX. Iar situația aceasta este de altă natură față de cea pe care am povestit-o până acum, pentru că aici nu mai vorbim despre o slăbiciune de caracter sau despre un viciu care poate fi controlat, ci despre acea realitate crudă a unui scenariu, poate cel mai îngrozitor scenariu pentru orice părinte. Moartea copilului. Ana notează în memoriile ei. Era atâta tristețe și amărăciune în familia noastră, de parcă am fi fost învăluiți în negură. Ana avea, cred că, 22 de ani. Își pierduse fiica, nou-născută, era într-o țară străină, departe de familie, cu un soț care tocmai ieșise din criza jocurilor de noroc. Ar fi putut să se închidă în sine, să-l învinovățească. Dacă nu pierdea banii la ruletă, poate aveam un doctor mai bun, poate nu trebuia să stăm în condiții atât de precare. Ar fi putut să construiască un zid între ei și să nu mai lase pe nimeni să se apropie de ea. Dar nu a făcut-o. Și mulți oameni, după o astfel de pierdere
pot reacționa în acest mod pe care tocmai l-am descris. Se închid sau se izolează. Ana Dostoevskaya nu face asta. Își păstrează intactă legătura cu soțul ei, erosul lor se maturizează, pentru că tocmai au mai trecut împreună o nouă probă de foc. Dar ce înseamnă maturizarea aceasta? Înseamnă că forța aceea copleșitoare, care te-a împins inițial spre celălalt, care era la început ca o vrajă, după ce trece prin experiența pierderii, iese de acolo transformată în ceva mai profund. Și asta putem observa și noi la cupluri care au trecut împreună prin pierderi și încercări. O boală gravă, pierderea unui părinte, o criză financiară severă. Unele cupluri se destramă, fiecare purtându-și durerea și poate învinovățindu-l pe celălalt. Dar alte cupluri ies din criză cu o conexiune pe care cei care nu au suferit împreună nu o pot înțelege. E ca și cum suferința comună ar fi o a treia prezență care le cimentează legătura într-un mod imposibil de exprimat în cuvinte. Ana și Fiodor vor mai pierde un copil pe Alexei în 1878. Apoi vor trece și prin alte episoade de sărăcie, prin diferite umilințe sociale, prin boala lui. Povesteam despre crizele de epilepsie, în timpul cărora ea credea de fiecare dată că îl va pierde. Și cu fiecare criză, ceva în ea se întărește. Nu se împietrește, dar se întărește o anumită capacitate de a iubi cu ochii deschiși, fără iluzii, fără nevoia de garanții că totul va fi bine. Tocmai am văzut cum Ana a reușit să separe omul de boala lui. Dacă ți-a venit în minte cineva din viața ta, un partener, un părinte, un prieten cu care ai încercat să ai o astfel de relație mai largă, apasă, te rog, pe like, pentru că vreau să știu cât de frecventă este această experiență. Aceasta este povestea primei Ane, a Anei Dostoevskaya, o femeie care a reușit să iubească aproape ca un personaj din marile romane ale lui Dostoevski. Pe mine m-a dus mereu cu gândul la Sonia din romanul Crimă și Pedeapsă, prin profunzime, prin înțelepciune și prin felul în care s-a dedicat total iubirii. Pe tine la ce personaj te duce Ana Dostoevskaya cu gândul? Acum să vedem cum arată reversul exact al acestei povești. Și pentru asta, pe lângă Rolomei, mai avem nevoie de un ghid, de scriitorul Vladimir Nabokov. Vladimir Nabokov nu doar a scris literatură, dar a și predat literatura la universități americane în anii 40-50. Prelegerile sale au fost publicate și la noi sub titlul Cursuri de literatură, dar pe lângă literatura europeană, el are și o colecție numită Lectures on Russian Literature, cursuri despre literatura rusă, iar acolo Nabokov dedică aproape 100 de pagini romanului Ana Karenina. 100 de pagini este practic cea mai lungă analiză din volum, mai lungă decât orice a scris despre Gogol sau despre Cehov sau chiar despre Dostoevski, pe care, în mod ironic, Nabokov îl disprețuia. Nabokov consideră că Ana Karenina este un roman pe care trebuie să-l citești cu atenție la fiecare detaliu, pentru că Tolstoi nu scrie nimic întâmplător. Ce observă Nabokov în acest roman? Mai întâi, structura paralelă. Nabokov subliniază că Tolstoi construiește în paralel două povești de iubire. Una a cuplului Ana și Vronski, pe care îl numește bogat din punct de vedere senzual, dar fatidic și steril din punct de vedere spiritual, și celălalt cuplu, Kitty și Levin, în care senzualitatea este prezentă, dar este mult mai echilibrată și mai armonioasă. Există o atmosferă de responsabilitate, de tandrețe, de adevăr și de bucurii de familie. În termenii noștri,
E vorba despre un cuplu al fuziunii și un cuplu al intimității. Un cuplu în care erosul posedă și unul în care erosul este integrat. Nabokov scrie așa: iubirea nu poate fi exclusiv carnală, pentru că atunci este egoistă. Și fiind egoistă, ea distruge în loc să creeze. Și astfel ea devine păcătoasă. Observă ce spune el aici. Iubirea care nu construiește, care nu creează, care rămâne doar consum al celuilalt, să-i spunem, este pentru Nabokov o formă de egoism deghizat în pasiune. Cu toate acestea, evident că nu există rețete de a iubi sau rețete de intimitate. Chiar Tolstoi însuși, prin gura personajelor sale din roman, scrie o propoziție pe care am notat-o pentru că mi se pare foarte importantă pentru înțelegerea iubirii. Cred că dacă e adevărat că există tot atâtea minți câte capete sunt pe lume, atunci există tot atâtea feluri de iubire câte inimi sunt. Acest citat pare o celebrare a diversității iubirii, dar în contextul romanului funcționează ca și avertisment, în sensul că nu orice formă de iubire duce la același rezultat. Unele inimi iubesc în moduri care le împlinesc, iar altele iubesc în moduri care le distrug. Hai să rezum povestea din romanul acesta faimos, care este atât de cunoscută încât aproape ezit să o prezint, pentru că cine nu știe povestea Anei Karenina? În roman, ea este soția unui înalt funcționar petersburghez, mama unui fiu care trăiește o existență impecabilă din punct de vedere social, dar amorțită în interior. Căsnicia ei cu Karenin nu este rea în sensul în care ne imaginăm noi astăzi o căsnicie rea. Nu există violență, infidelitate sau certuri. Dacă ar fi să ne exprimăm mai poetic, aș spune că există absența. Karenin este un soț neutru emoțional, o sursă de stabilitate și respect, dar nu de eros, de iubire. El îi oferă Anei structura, nu eros. Rolomei ar spune că în această căsnicie erosul lipsește, iar când erosul este sufocat, el nu dispare, ci se acumulează ca nuala sub presiune, așteptând momentul în care să izbucnească. Întâlnirea dintre Ana și contele Vronski pe peronul gării din Moscova este exact această izbucnire. O epifanie a erosului în forma sa cea mai pură, dar și cea mai periculoasă. Pentru că Ana nu întâlnește doar un bărbat atrăgător. Ea întâlnește în conte oglinda propriului daimon erotic, acea dimensiune a ființei sale pe care căsnicia cu Karenin o ținuse complet îngropată timp de ani de zile. Și poate recunoști și tu această dinamică. Poate ai văzut oameni care, după ani de căsnicii corecte, dar lipsite de intensitate, se îndrăgostesc brusc, devastator de cineva care le oferă exact ce le lipsea. Și poate ai observa cum această îndrăgostire pare să aibă o intensitate disproporționată, aproape ireală, ca și cum ar compensa toți acei ani de amorțire. Aceasta este fuziunea în forma clasică, o explozie care compensează un vid, nu o iubire care crește treptat. Practic, în loc ca erosul să devină parte din viața existentă, are loc procesul invers. O înlocuire totală a vieții existente cu erosul acesta deslănțuit. Am văzut și eu asta, desigur, în jurul meu și recunosc că am simțit-o și eu la un moment dat în viața mea. Acea senzație că cineva îți oferă brusc tot ce ți-a lipsit.
că în sfârșit trăiești cu adevărat, că totul, tot ce s-a petrecut înainte a fost doar o așteptare a acestui moment. E o senzație îmbătătoare. Și acum urmărește cu atenție ce descoperă Nabokov în mintea Anei. Pentru că asta este partea care te poate ajuta să recunoști patternul, dacă există, și în propria viață. În lecțiile despre literatura rusă, Nabokov observă cu mare precizie cum Tolstoi urmărește dezintegrarea treptată a Anei, mai ales în a doua jumătate a romanului, invitând cititorul în mintea și în sufletul Anei. Nabokov susține că Tolstoi inventează tehnica monologului interior, adică acel flux al conștiinței, cu decenii înainte de James Joyce sau de Virginia Woolf. Unde se vede cel mai clar această tehnică este exact în capitolele finale ale părții a șaptea, când urmărim călătoria Anei cu trăsura spre gară și apoi cu trenul până ajunge la destinație pe peron, spre moarte. Tolstoi ne invită direct în mintea Anei și ceea ce găsim acolo este terifiant. Gândurile ei sar dezarticulate de la Vronski, la Kitty, de la fiul ei, la propriul ei corp. Lumea exterioară îi se pare hidoasă, e filtrată prin prisma stării ei interioare și se uită la oameni și fiecare persoană de pe peron sau din tren îi se pare respingătoare, fiecare privire îi se pare ostilă, fiecare conversație este o dovadă că relația este mincinoasă. Tolstoi nu scrie Ana este disperată, dar ne pune să trăim disperarea ei din interior, să o descoperim gând cu gând. Vedem cum paranoia, neîncrederea, furia îi distorsionează percepția, cum gelozia îi otrăvește fiecare interpretare. De exemplu, când primește biletul lui Vronski, care spune simplu și neutru că va ajunge la 10. Ana citește în acele cuvinte neutre toată trădarea lumii. Nabokov, cu meticulozitatea lui caracteristică, calculează chiar și cronologia precisă a romanului. Acțiunea începe vineri, 11 februarie 1872. Iar Ana moare într-o seară de mai, în 1876. Sunt 4 ani de dezintegrare comprimați într-un roman care ne lasă să descoperim fiecare fisură pe măsură ce aceasta apare în portretul și în psihicul protagonistei. De ce contează că Nabokov calculează aceste date cu atâta precizie? Cred eu că asta arată, de fapt, ceva interesant despre felul cum funcționează dezintegrarea. Pentru că dacă vezi filmul despre Ana Karenina sau ți derulezi povestea în minte, poți avea impresia că Ana cade vertiginos, că totul se prăbușește într-o clipă. Dar dacă stai și citești romanul și mergi pas cu pas în descriere, simți că sunt totuși acești 4 ani și că procesul este lent și aproape imperceptibil, ca o crăpătură în parbriz care înaintează din ce în ce mai jos. În fiecare zi, Ana a cedat câte puțin din autonomia ei. Ce aș vrea să mă asigur că am clarificat este că această carte nu este o poveste despre o femeie slabă care a cedat brusc, ci mai degrabă că este o hartă precisă a dezintegrării, a disdaimoniei Erosului. Tocmai această precizie cred eu că o face atât de realistă și de clinică și psihologică. Este o adevărată performanță de descriere psihologică a disdaimoniei Erosului. Dar cum se ajunge la asta? Iată un citat din carte care mi se pare mie că ne ajută să decriptăm fenomenul.
La fiecare întâlnire, scrie Tolstoi, ea recompunea imaginea pe care și-o făcuse despre el. O imagine incomparabil mai bună, imposibil de atins în realitate, cu cel care era de fapt. Aceasta este structura psihologică a fuziunii văzută din interior. Da? Nu-l iubești pe celălalt așa cum este el, ci o versiune idealizată a lui pe care o construiești și apoi o reconstruiești, o întreții în propria minte. Iar când realitatea începe să nu se potrivească cu imaginea, nu te întrebi dacă imaginea ta e greșită. Te întrebi ce e în neregulă cu el. Te simți trădată când partenerul se dovedește a fi uman, pentru că tu l-ai crezut diferit, deasupra slăbiciunilor comune, imun la tot ce te-a dezamăgit la ceilalți. Și aici începe spirala descendentă a Anei. Ea devine posesivă, controloare, ostilă chiar și își proiectează temerile ei în orice cuvinte ale lui Vronski. Iubirea ei devine, în cuvintele lui Tolstoi, sumbră și opresivă pentru Vronski. Și când Ana se gătește, se împodobește frumos ca să-i recâștige afecțiunea, gestul nu mai are niciun efect. Îi plăcea totul, scrie Tolstoi, dar îi plăcuse deja de atâtea ori. Era pur și simplu prea târziu. Iar ea deja mai mult îl alunga cu anxietatea și posesivitatea ei. Pentru că, în mod tragic, asta face gelozia atât pentru Ana cât și pentru oricine o simte. Face ca temerile să se confirme, să devină realitate. Aceasta e capcana fuziunii. Cu cât te agăți mai tare, cu atât celălalt fuge mai departe. Și cu cât cer mai insistent să fii iubită, cu atât devii mai greu de iubit. Tolstoi scrie că în ruminațiile ei, după ce se certau, Ana și-l imagina pe Vronski spunându-i cele mai crude cuvinte pe care un om grosolan le-ar putea spune. Și se imagina că nu-l putea ierta pentru ele, de parcă le-ar fi rostit cu adevărat. Mă întreb dacă recunoște acest mecanism. Faptul că Ana nu reacționează la Vronski cel real, reacționează la Vronski cel din mintea ei. Un fel de proiecție a tuturor fricilor și insecurităților sale. Nu am să te las să mă mai chinuiești, își zice ea cu gândul la sinucidere. Și mai târziu tot ea spune în acest flux de conștiință despre care vorbeam mai devreme. Am să-l pedepsesc pe el și am să scap de toți și de mine însă. Ceea ce vrea Ana în adâncul sufletului nu este să moară, ci să fie iubită și asigurată că mai contează. Însă cererea ei de iubire devine atac, iar în loc să își exprime vulnerabilitatea, ajunge să se autodistrugă. Vrea să ceară apropiere, dar se lasă sedusă de propriul scenariu de respingere. Și cu cât reacționează mai intens la proiecția din mintea ei, cu atât se lasă mai mult posedată de acest daimon. Spre deosebire de privirea panoramică a Anei Dostoievskaya, Karenina coboară din ce în ce mai mult în percepția daimonului ei erotic. Și mai e ceva. Ana alege iubirea romantică în detrimentul a tot ce avea. Reputație, poziție socială și mai presus de toate, aproape că și în detrimentul fiului ei, Serioja. Aceasta este ceea ce psihologii numesc fetișizarea iubirii, care este dusă la extrem. Convingerea că pasiunea e singurul lucru care contează în viață și că intensitatea sentimentului justifică orice sacrificiu. Dar Tolstoi ne arată că atunci când transformi iubirea în singura sursă de sens, nu doar că riști să o pierzi, ci riști să te pierzi pe tine. Și cred că aici se vede cel mai clar diferența, pentru că Ana Dostoievskaya nu l-a idealizat pe Fiodor. L-a văzut exact așa cum era. Un jucător compulsiv, un om cu datorii,
Un scriitor genial, cu care era aproape imposibil de trăit în momentele lui cele mai întunecate. Și cred că tocmai pentru că l-a văzut real, nu ca o proiecție ideală, a putut să-l iubească fără să se piardă în el. Practic, nu a așteptat de la el să fie altceva decât era. Nu s-a simțit trădată când Fiodor s-a dovedit uman și astfel a putut să construiască o viață alături de el. Nabokov se oprește și asupra epigrafului romanului. Pe prima pagină a romanului scrie așa: a mea este răzbunarea și eu voi răsplăti. Este un citat din Epistola către Romani. El îl descompune în două implicații simultan prezente în text. Prima, că societatea nu are dreptul să o judece pe Ana, pentru că judecata îi aparține doar lui Dumnezeu. Iar a doua este mai dureroasă. Ana nu are dreptul să îl pedepsească pe Vronski prin sinuciderea aceasta răzbunătoare. Iar aici Nabokov identifică ironia tragică a finalului. Sinuciderea Anei sub roțile unui tren, același simbol prin care erosul ei daimonic s-a trezit la primul contact cu Vronski pe peronul gării la începutul cărții, este un act de răzbunare. Ea se ucide pentru a-l pedepsi pe el. Și tocmai această răzbunare o condamnă, pentru că ea, într-un fel, spune Nabokov, uzurpă dreptul divin de a răsplăti. Fuziunea completă cu celălalt se transformă în final în distrugerea ambilor. Ana nu mai poate trăi fără Vronski, dar nu mai poate trăi nici cu el. Daimonul a absorbit complet ego-ul și acum consumă chiar viața din care s-a hrănit. Dacă această discuție despre daimon ți se pare interesantă și dacă nu ai descărcat companionul pentru aceste episoade pe care l-am pregătit, nu uita să îl descarci gratuit din linkul din descriere. Să ne întoarcem la Ana Dostoevskaya. Fiodor moare în 1881, la 59 de ani, din cauza unei hemoragii pulmonare. Ana are 35 de ani la moartea scriitorului și ea va mai trăi 37 de ani de văduvie, timp în care nu se recăsătorește. La bătrânețe, amintindu-și cei 14 ani de căsătorie cu scriitorul, Ana notează că au trăit într-o atmosferă de fericire care poate fi accesibilă omului pe pământ și că soțul ei a considerat-o mereu ca un fel de zid pe care au putut ricoșa prostiile și nebuniile sale. Un zid temeinic pe care el a putut să se reazeme. Înainte de a muri, ea scrie: m-am dăruit lui Fiodor când aveam 20 de ani. Acum am peste 70 și încă îi aparțin doar lui în fiecare gând, în fiecare faptă. Cum se manifestă această uniune cu scriitorul și dincolo de moarte? Pe lângă fidelitatea emoțională de-a lungul întregii vieți, ea se transformă și în comportament. Ana se va consacra realizării ediției complete a operelor soțului ei, se va ocupa de arhivă, de memorii, va face o muncă bibliografică de o minuțiozitate extraordinară. În mod uimitor, ea devine ceea ce am putea numi mai generos astăzi drept prima antreprenoare literară din Rusia, pentru că se ocupă de organizarea, de publicarea și de distribuția cărților lui Dostoevski de una singură. Și astfel, prin această combinație de perseverență și inteligență și prin această misiune pe care și-o asumă, ea își menține promisiunea pe care o făcuse la moartea soțului ei și la sfârșitul vieții are satisfacția de a scrie așa, și citez din memoriile ei. Mergând în urma sicriului lui Fiodor Mihailovici,
Am jurat să îmi închin viața copiilor noștri și m-am legat ca tot restul vieții mele să-l dedic, pe cât îmi vor permite puterile, glorificării memoriei neuitatului meu soț și răspândirii nobilelor sale idei. Acum, când sunt atât de aproape de sfârșitul vieții, pot să spun cu inima împăcată că toate legămintele pe care le-am făcut în clipele acelea grele, când conduceam pe drumul cel din urmă rămășițele pământești ale soțului meu, mi le-am îndeplinit pe cât mi-au permis puterile și capacitățile mele. Aceasta este intimitatea care supraviețuiește morții, forța care nu se stinge odată cu obiectul ei imediat, ci care se transformă în fidelitate față de ceea ce a fost viu, într-un fel de continuare a sensului și dincolo de moarte. Contrastul cu Ana Karenina este total, cred eu. În timp ce Karenina nu poate să-și conceapă existența fără Vronski și alege moartea, Dostoevskaya continuă să existe, să creeze, să construiască, chiar și fără partenerul ei. Intimitatea aceasta îți permite să pierzi pe cineva fără să te pierzi pe tine. Dar fuziunea face ca pierderea celuilalt să fie echivalentă cu propria ta moarte. Ce rămâne din aceste povești? Poate asta, că intensitatea iubirii nu determină rezultatul. Așa cum am demonstrat, ambele Ane au iubit profund. Diferența stă în cum s-au raportat la propria iubire. Una ca dialog cu un om real, cealaltă ca abandon într-un scenariu intern hipnotic. Și cred că mai rămâne ceva la care aș vrea să te gândești. Faptul că refuzul complet al iubirii e la fel de periculos ca predarea totală. Karenin însuși, soțul Anei, trăiește corect, dar nu trăiește cu adevărat. Respectul pe care îl oferă în loc de iubire este doar o acoperire a vidului, nu o fundație pentru viață. Poate că asta este lecția cea mai grea, că intimitatea cere curaj. Pare că fuziunea e mai intensă, mai romantică, mai devotată, dar intimitatea presupune să rămâi prezent, conștient, responsabil, chiar și în mijlocul celor mai teribile evenimente de viață. Să iubești cu ochii deschiși, să accepți că celălalt este o persoană separată de tine, cu propriile nevoi și cu limite și cu propria traiectorie. Să renunți la iluzia că iubirea te poate salva de singurătatea fundamentală a existenței. În loc de concluzie, mi-am amintit de ceea ce spunea Ursula Le Guin, marea scriitoare de romane science fiction. Ea a scris undeva ceva care surprinde perfect diferența dintre cele două Ane. Iubirea nu stă pur și simplu acolo ca o piatră. Ea trebuie făcută, ca pâinea, refăcută tot timpul, făcută din nou. Ana Karenina a crezut că iubirea este o stare în care intri și rămâi pentru totdeauna, ceva care ți se întâmplă o singură dată și apoi te definește. Ea a tratat iubirea ca pe o piatră, solidă, permanentă, neschimbătoare. Și tocmai pentru că a văzut-o așa, când piatra a început să se clatine, întreaga ei lume s-a prăbușit. Ana Dostoevskaya a înțeles altceva. Iubirea este ceva ce faci, nu ceva ce ți se întâmplă. Ea trebuie făcută în fiecare zi ca pâinea. Necesită atenție, prezență, efort constant. Și dacă nu o cultivi activ, ea începe să moară încet, dar sigur. Și tocmai această înțelegere i-a permis să construiască o iubire care, deși a durat 14 ani, a continuat să existe încă 37 de ani după moartea lui Fiodor. Poate recunoști în viața ta momente când ai tratat iubirea ca pe o piatră, când ai presupus că dacă există, ea va rămâne acolo de la sine, fără să o hrănești. Și poate ai descoperit că tocmai această presupunere o lasă, de fapt,
să moară. Lecția celor 2 ani este că intimitatea cere atenție constantă. Să vezi în celălalt o ființă care simte, să-ți comunici dragostea în mod activ și apoi să repeți acest proces de la capăt în fiecare zi. Fuziunea, prin contrast, este iluzia că odată ce ai intrat în iubire, munca s-a terminat. Că poți să te abandonezi și să aștepți ca starea să dureze de la sine. Dar pâinea nefăcută se învechește și pietrele pe care le ignori se acoperă de mușchi. Singura iubire care durează este cea pe care o refaci în fiecare dimineață. Acesta a fost episodul de astăzi despre Eros, despre forța iubirii, cea care ne poate construi, dar ne și poate șterge la propriu de pe fața pământului. Sper că exemplele de psihobiografii, alături de ajutorul pe care mi l-au dat mințile deschise ale lui Rollo May, Nabokov și Ursula Le Guin, să te facă să intuiești mai clar diferența dintre intimitate și fuziune. Iar dacă îți plac psihobiografiile și te interesează și alte perspective, te invit să arunci un ochi la episoadele disponibile pentru cei din camera membrilor. Îți mulțumesc că ai ascultat. Până data viitoare, să iubim bine!